Salutare, mă cheamă Dani și bine ați venit la încă un episod din Roblox Doors. Astăzi te cu prietenul meu Luca, zi bună Luca sau oameni. Salutare. Și astăzi o să deschidem ușa asta misterioasă. Dacă nu știți, în episodul anterior noi încercam să găsim ușa asta misterioasă și ce zic. Acum, astăzi o să deschidem ușa asta misterioasă. Acum 3, 2, 1 și... Și acum intrăm. Yay! În sfârșit. Yay, am terminat. Ba n-am terminat, uite. Apasă pe skip ca să ce zic. Acum fiți atenți. O să apar noi monștri. Da chiar. Da chiar. Dar fii atent, Luca, trebuie să mă asculți. Înțeles? Hopa! Te-a băgat? Da, m-a băgat. Uite. The rooms. Uite fidget. A, este doar A, fii atent. Apasă click. Stai! Stai scună! Nu, e lanterna așa, te usă. Uite. Te saci așa, ca să... Vezi? Mă înțelegi? Da, poți să faci eu folosesc lanterna asta normală. Să găsim baterie. Deci ciudat, e ciudat că se mișcă nașpa calculatorul. Nu, nu merge cu ăla. Da. Deci ciudat, fiți atenți. Ok. Dar dacă detectezi un sunet, să fii atent. Wow. Ok. Stai. Deci ce să ne concentrăm? În jocul ăsta, că ce zic. Da, da te saci liniște ca să... Că... Dacă sunt monstri, noi ce mă fac? Te să ne ascundem la lacătele alea. Și ce zic? Ce lacăte? Uite aia? Astea. Dar e un singur lacăt. Dar astea cu două. Deci, maxim nu... Și stăm, doi ce se întâmplă? Unul mă e? Să ascundă. Deci, la A60, o să vină un monstru. Oh my god. Uite aici. Ok, așa, perfect. Sunt 3. Unul trebuie să te ascunzi, la fel ca ăla negru, dar e roșu. Ce era zi de monștri? Ce mai fac? A90, deci primul monstru este A60. E la fel ca ăla negru, dar lumina nu pâlpâie, deci o să fie camuflaj. A90 este când apare ce... Când apare un monstru în ecranul tău, te să nu te oprești, adică să nu te miști. Și al treilea monstru? Și al treilea monstru e la fel ca ala, dar fii atent, el apare în fața ușii. Deci fii atent. Dacă apare în fața ușii, ce să fac? Deci o să-ți zic eu când o să te ascunzi la un lacăt. Ok. Dar doar apare la două lacăte. Deci știi ce lacăte? Da. Vezi? Așa trebuie să fie. Deci dacă la A60 sunt mai multe locuri de ascuns?
Stai numai unul. Sunt două. Mai bine. Și astea cu lacăt nu vine. Pentru că, ce zic, dar să nu vin mai mulți oameni cu trei, că asta o să fie o problemă mare. Ok. Da. Deci, vă rog să intrați în serverul meu de Discord. Eu știu că nu sunt așa de mulți oameni, dar vă rog frumos. Sunt vreo 5 oameni sau... Da, 5 oameni, da, las o bată. Dacă intrați și sunteți activi, puteți să vă dăm moderator. Nu? Doar dacă sunt cei care sunt buni la moderatori. Da. Sau tăța, nu știu, las o bată. Da, nu mai gândim. Stai, liniște, ca să, ce zic, să ne concentrăm. Hai, ultima ușă. Bă, m-am blocat în scaun. Trebuie. Ce faci? Acest nou și... Gata? Îmi dăm poșa asta și... Ne ascundem? Ascunde-te! Ai la mă față. Ai la mă față. Ai la 60. N-am auzit nimic. Ce s-a auzit? Să te-l vedem. N-am auzit nimic. Dar s-a auzit sau să-l vedem? A, vine, ascunde-te! Te ascunzi? Ma, da, poți să ieși. Doamne! Ba, acum, te să fim foarte atenți, corect? Și la ușa ce ușă mai bine? Da, te să ai un... Te să ai volum mai tare. E, de am auzit. Și acum, dacă... Ce... Mi-apare în față, te stai pe loc sau cum e? Nu, dacă auzi ceva tare, trebuie să te ascunzi. Ok. N-am auzit nimic. Păi nu, trebuie să mă ascunzi sau trebuie să stai pe loc? Ce mai zic? Nu trebuie să te ascunzi. Păi nu ai scutat să stai pe loc sau? Nu trebuie să te ascunzi. Și al doilea monstru ce face? Păi, trebuie să mă ascunzi și la al doilea monstru? Bă, Dani, trebuie să mă ascunzi și la al doilea monstru sau nu? Nu trebuie să stai. Bă, ascultă-te. Bravo, Lucas. Bravo, Lucas. Unde avem la monstru, Dani? La a 90. Așa, la a 90, noi trebuie să stăm pe loc, nu? Da, te stăm pe loc. Dacă vezi ceva în ecran, o să fie un semn care se numește stop. Semnul de stop. După aia să mă opresc. Da, te să te oprești sau primești sperietură și pierzi 90... viață. Și la al doilea monstru ce făceam? O să vin așa, o să facă tunete. Ok. Ți-a nu știu, ne uităm la YouTube? E, ne descurcăm. Oh, nu. Ah. Oh, what? Oh. What? Aoleu, Lucas. Pe bune? Ma, ai murit și tu? Am murit și eu. Bă, stai. Bă. Cu... A murit la anul... Stai, credeam că trebuie să... Cam că o să vină la anul 90, dar... Ok, este și o șansă mare să apară monstrul ăsta înainte de ușa 90. Da. Da, băieți. Okay. Și... Las-o bată. Păi, băieți... Băi, băieți, mulțumesc că ați uitat. Îmi cer scuze că a trecut puțin videoclipul, dar hai că este noapte afară și nu vreau să fac videoclipul ăsta lung, deci la revedere. Zi bună. La revedere.